Să fie Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Amin. Înaintea Cuvântului Sfânt stăm cu toții și dorim să dăm slavă Celui care ne-a creat după chipul și asemănarea Lui. Dragilor, Cuvântul lui Dumnezeu, care a fost citit în această dupămasă din Evanghelia după Marcu, capitolul 1, versetul 13 și 14, unde se vorbea despre pocăință. Și cuvântul lui Dumnezeu ne spunea atât de minunat în cuvântul Sfânt, versetul 15. El zicea: s-a împlinit vremea și împărăția lui Dumnezeu este aproape. Pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Ce este foarte important de reținut din Evanghelia aceasta minunată, dragilor, este următorul fapt. Și vreau să vă spun că toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu să învețe, să mustre, să dea înțelepciune, neprihănire, pentru ca omul lui Dumnezeu să fie cutul destului pentru orice lucrare bună. Deci toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu. Sigur că vin unii oameni și spun: nu-i bună Biblia aceasta, că asta este Biblia protestanților. Vreau să vă spun că lucrez în învățământ. Asta mi este meseria de bază. Și urmărind niște clipuri pe internet, este o doamnă de altă confesiune. Și doamna aceasta nu face altceva decât blamează Biserica lui Dumnezeu. Și are atâtea clipuri care denigrează Biserica Domnului. Asta face. Și spune: Biblia asta nu este bine tradusă. Pentru că asta este Biblia tradusă de Cornilescu. Și spunea ea pe internet așa: știți că Cornilescu o paraliza pe partea dreaptă înainte să moară? Și punea ea întrebarea acolo: oare nu din cauza că o tradus greșit Biblia? Eu i-am lăsat un comentariu acolo la această doamnă și am spus: tu îi paraliza pe amândouă părțile, pentru că încerci să blamezi Biserica lui Dumnezeu. Vreau să vă spun că, fiind la școală, într-una din zile unde aveam o oră liberă, în biblioteca școlii aveam Biblia confesiunii lor. Nu dau nume, că văd că mă și filmați aici și asta este, dar nicio problemă. Deci aveam și Biblia lor și am verificat versetul pe care l-am citit de acolo și versetul acesta, dacă este scris la fel și în Biblia aceea, imotamo, este scris exact cum am citit de aici. Așadar, oamenii care vin și blamează Biserica lui Dumnezeu că asta e o Biblie greșită și numai ea este bună, vreau să vă spun că toate Bibliile sunt scrise la fel, au același îndrumar. Și îndrumarul știți care este? Să ne pocăim și să credem în ceea ce am citit din Cuvântul lui Dumnezeu. Trebuie să ne pocăim și să credem în Evanghelie. Așa că dacă vine cineva la dumneavoastră și vă spune: asta nu e o Biblie bună, să-i spuneți: o trecut un tânăr pe la noi în localitate și ne-a spus că și în Biblia dumneavoastră este scris că trebuie să ne pocăim și în Biblia aceasta scris că trebuie să ne pocăim. Amin. Acum, ce este foarte important de reținut, prea iubiților, este cum să ne pocăim. Pentru că dânsii au o altă orientare despre pocăință și noi avem o altă orientare. Noi vrem să mergem cum i-a spus Domnul Iisus Hristos în pocăință, nu să mergem altfel. La dânsii este o problemă. E bine să fii pocăit, dar și să mai dormi până șanț, cum vă spuneam mai devreme, și să îți bați nevasta, și să îți maltratezi copiii, că tot pocăit ești. Și Domnul Iisus vine în Scriptură și ne spune clar cum este pocăința. Și modelul pocăinței l-a lăsat Domnul Iisus în Scriptură. Și modelul fundamental pentru oameni este numai Domnul Iisus Hristos. Eu, dacă vreau să fiu pocăit, trebuie să mă uit la Cuvântul lui Dumnezeu și la Domnul Iisus Hristos,
cum a umblat Domnul Iisus, cum a vorbit Domnul Iisus, cum s-a comportat Domnul Iisus cu oamenii. Asta este adevărata pocăință. Și o altă variantă explicată de pocăință, dacă nu corespunde cu starea Domnului Iisus Hristos, să știți că nu este valabilă. Nu este valabilă. Domnul Iisus Hristos, când ne-a spus să ne pocăim, ne-a spus clar că trebuie să renunțăm la tot ce este murdar și să venim la El. Și să învățați de la mine că eu sunt blând și smerit cu inima. Asta spune Domnul Iisus Hristos. Și asta e pocăința adevărată, nu alta. Deci, prin urmare, noi trebuie să ne pocăim nu cum spun oamenii, ci cum spune Dumnezeu. Pentru că după această problematică a pocăinței vom fi judecați. Oamenii care au alte opinii despre pocăință, că e bine oricum, că Dumnezeu ne iartă, vreau să spun că nu e bine oricum. Noi trebuie să ne uităm, cum v-am mai spus mai devreme, la Scriptură. Și dacă ne uităm cum este scris în Scriptură, este foarte bine și pentru mine și pentru dumneavoastră. Vă spun, la 17 ani când Dumnezeu m-a chemat, mi-a fost tare dragă muzica aia populară și atât de bine o cântam și îmi plăceau lucrurile acelea. Sincer vă spun că îmi plăceau. Pentru că acolo m-am născut în ele. Și la un moment dat când m-am dus acasă și am spus mamei mele că mă pocăiesc, zice, mă copile, ce faci? Că tu nu te poți de pocăință, că ți-e dragă muzica asta. Și am zis la mama, nu știu cum a fi, cum n-a fi, dar eu mă pocăiesc. Că n-am înțeles lucrurile. Dar și când s-a pus Domnul mâna în viața mea, apoi știți cum ne-am renunțat la toate? Nu, stați acolo deoparte că voi n-aveți valoare. Asta e pocăința adevărată pe care o cere Dumnezeu. Lași tot în urmă și pornești pe o cale nouă cu Domnul Iisus Hristos. Și ne spune cuvântul lui Dumnezeu în Ioan capitolul 14, versetul 6. Eu sunt calea, adevărul și viața. Deci mare atenție, eu sunt, Domnul Iisus spune asta. Calea este El. Apoi viața, o dă tot El. Și mântuirea e tot El. Și pe calea aceasta a pocăinței nu poți merge oricum. Ori cu lumea, ori cu una, ori cu alta. Trebuie să facem alegeri deosebite. Cuvântul lui Dumnezeu pe care l-am citit spunea: s-a împlinit vremea, pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Acum, a te pocăi, să știți că nu înseamnă să trec dintr-un cult în celălalt. Nu asta înseamnă. Că cu asta ne atacă unii și spun, apoi știți, te poți pocăi. Da, te poți pocăi. Ce nu știu dânsii, și câteodată nici noi nu știm, este scris în cuvântul lui Dumnezeu: căutați pacea împreună cu cei care îl cheamă pe Domnul dintr-o inimă curată. Că de te pocăi, te poți pocăi în toate cultele lumea acesteia. Ce poți pocăi? Pentru că a te pocăi înseamnă a schimba mintea. Din greacă, metamoia înseamnă schimbarea minții. Asta înseamnă și egal cu naștere din nou. Acum e tare greu să vi le spun toate lucrurile astea, că nu știu dacă puteți urmări. Trebuie să viu aici, cred că un an de zile să vi le explic așa pe rând lucrurile să le înțelegeți. Dar metanoia înseamnă schimbarea minții și asta înseamnă naștere din nou. Și când Dumnezeu schimbă mintea, într-un cult, în altul, indiferent unde ești, Dumnezeu schimbă mintea. Dar problema este pasul 2. Îl cauți pe Domnul dintr-o inimă curată cu cei care îl cheamă pe Domnul. Că aici e problema. Când e schimbat mintea, Domnul ți-o schimbă. Ia acum te rogi Domnului, spui: Doamne, schimbă-mi inima, schimbă-mi, și Domnul e bun. Și face lucrul acesta. Dar în pasul 2 te duci acasă, asculți rămanele? Sau ce faci? Sau deschizi Biblia și citești și te rogi lui Dumnezeu. Că aici e problema fundamentală a pocăinței, că unii o înțeleg greșit. E bine să faci orice și nu e bine așa. Dacă Dumnezeu ne curățește inima, mintea noastră, trupul nostru, eu trebuie să pornesc, cum am zis mai devreme, Iisus este calea, adevărul și viața. Eu trebuie să cal pe calea asta care e Iisus și să trăiesc în adevărul Lui. Asta este problema. Pentru că pocăința nu înseamnă doar să vin aici în față să cânt, să predic, înseamnă muncă spirituală. Trebuie să transpir de vreau să fiu un pocăit ca să-i plac Domnului. Trebuie să muncesc. Și munca aceasta unde se vede?
noaptea, ziua, să stau în rugăciune, să transpir, să-mi placă de Iisus și dacă îmi place de El și mi-e drag Iisus, stau în rugăciune cu El și mă rog lui Dumnezeu